Acum mai bine de 2000 de ani era punctul de pornire pe una din cele mai importante rute din istoria omenirii. Un fenomen nou pe care îl descoperim în China sunt unii oameni care sunt acerșit, din păcate sunt bătrâni. Nu vine să cred că aici oamenii își plimbă roboții pe stradă, adică numai în China poți să vezi așa ceva. I'm from Romania, you? Vai, și acolo ce mai e? Ficat, uriaș? Să ai stomacul tare și să fii dispus să încerci lucruri noi. Mi se pare că aici descoperim o China total atipică. În alte zone care sunt mai turistice, simțeai un pic că se conectau mai mult cu tine. Ce servire spectaculoasă! Servire la cantină, așa. Uitați-vă cât de autentic e restaurantul ăsta. Acolo stă niște carne, aici băiatul ăsta taie niște carne. Și dacă întorc camera așa, legat de costuri, pentru supa asta care e pentru 2 persoane, am plătit 80 să ții un suc într-un restaurant. Comentăm pe prețuri. Așa arată pensionarii din China. Flotări cu mâinile apropiate, adică oamenii sunt forță maximă. prima moschee pe care o vizităm în China. Eu n-aș fi zis niciodată că asta este o moschee, spun sincer. O mențiune legată de costul călătoriei cu metroul aici. Noi plătim 2 yuani, adică mai puțin de 1,50 lei. Spectacolul e foarte imersiv, adică actorii trec pe lângă noi în permanență. Salutare, oameni buni și frumoși din China! O să ziceți, iară sunteți în China, nu v-ați săturat de China? Ei bine, nu, suntem într-o nouă zonă, acum într-un nou oraș, și anume în orașul Xi'an. De ce este atât de important orașul Xi'an? Pentru că acum mai bine de 2000 de ani, aici era punctul de pornire pe una din cele mai importante rute din istoria omenirii, și anume Drumul Mătăsii. Drumul Mătăsii era de fapt o rețea de drumuri care conecta China de Asia, Orientul Mijlociu și Europa. Nu transporta doar mărfuri, ci și idei, religii și culturi. Așa că ne așteptăm să vedem toate aceste influențe în orașul Xi'an, de unde începea, dar pentru alții se termina acest drum. Noi în episodul de astăzi o să explorăm orașul Xi'an, însă în următoarele săptămâni vrem să parcurgem și noi o parte din Drumul Mătăsii, așa că rămâneți alături de noi pentru că o să o luăm către vest și o să mergem pe niște rute neexplorate până acum. Pentru a vizita orașul ne-am cazat în centru, într-un hotel butic. Era bine cotat din punct de vedere al stelelor, 4 la număr. Camera este un pic cam micuță, prețul a fost unul foarte bun la 17 euro. Dar avem cam toate condițiile, adică noi am ales cazarea asta în principal pentru că e foarte aproape de toate obiectivele, dar și prin prisma prețului. Ne aflăm acum chiar în centrul orașului Xi'an. Cum știu asta? Pentru că în spatele meu este turnul cu clopot, care se află la intersecția celor 4 străzi principale de aici din Xi'an, exact în centrul orașului. Acesta este unul dintre cele mai mari și cele mai bine păstrate turnuri cu clopot din China, iar pe vremuri clopotul se bătea pentru a anunța răsăritul. Oamenii ăștia cred că sunt în căutare de locuri de muncă, stau aici cu un anunț. Mamă, ce nebunie pe aici, uite câte produse cumpără chinezii. Mă distrează că se aude așa zgomotul acela de scoci, pentru că tot împachetează cutii. Plus urlă în difuzoare. Da, e totală treaba, doar că de aceea o să lăsăm sunetul exact așa cum este aici. Deci vă rugăm să ne iertați dacă o să fie un pic de deranj în difuzoare, dar ca să simțiți un pic așa vibe-ul de aici la fața locului. Acum ne îndreptăm spre Drum Tower, adică turnul cu tobe, și sperăm că o să prindem și noi spectacolul cu tobe, nu știm exact când o să fie. Apropo, dacă vreți să intrați în turnuri, se plătește intrare. Noi nu am intrat în turnul cu clopot pentru că am înțeles că clopotul actual nu este cel original și nu era altceva de văzut în interiorul lui. Însă am venit la acesta sperând să prindem această reprezentație. Aoleu, deci mare dezamăgire! Am vrut și noi să intrăm într-un turn, dar aparent spectacolele cu tobe nu se mai țin. Și doamna aia făcea... Alex încerca să traducă, că dududum? Da. No dududum, no dududum. Deci... Exact. Eu m-am dus să îi explic pentru că din păcate nu merge întotdeauna internetul bine aici în China. Și m-am dus și am jucat mima. M-am dus și am zis Ni hao tududum și what hour, i-am arătat ceasul. S-au înțeles, dar din păcate răspunsul a fost negativ. Deci nu vă putem arăta tobele, dar vă putem arăta toată atmosfera asta de aici.
Nu știu dacă mai are rost să mai intrăm, pentru că am înțeles că altceva de văzut nu ar fi. Intrarea costă vreo 30 de yuani de persoană și urci în turn doar ca să vezi în jur, dar la fel de bine poți să urci pe zidurile orașului. Da, da. Domnul ăsta este mega simpatic, cum are bicicleta asta și dulciuri. Ia uite, ni hao, ni hao. Dar uite ce ieftin e, 3 yuani. suri. E și unii oameni sunt chiar foarte simpatici, însă aici e un fenomen nou pe care îl descoperim în China. Sunt unii oameni care sunt acerșit. Văd că mai este o persoană mai în față și din păcate sunt bătrâni. Noi până acum vă spunem sincer că în China nu prea am văzut cerșetori sau oameni ai străzii. Nu, dar aici sunt foarte mulți. Da, aici sunt foarte mulți și impresionant cumva, pentru că au și o postură din asta destul de... Umilă, așa. Da, umilă. Iar aici intrăm într-o zonă foarte turistică pe Într-o care... ordine mai veselă de idei. Exact, un pic mai vesel. Și noi recunoaștem cumva o categorie de produse pe care le-am mai văzut până acum în China. Chiar suntem curioși să vedem ce găsim tradițional și specific. Uite, de exemplu, domnul acesta este în mijlocul unei operațiuni de tăiere a cărnii. Nu știu ce tip de carne ar fi, după cum arată, cred că este vacă. No, Ia să-l nu vreau să Ni fac. hao, ni hao. Lamb. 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 Uite că omul știa engleză. Eu începusem să fac animalele pe aici. De-aia știa engleză. Mi-a zis lamb, adică e miel. Și din ce am mai înțeles, aici se mănâncă multă supă de miel și carne de miel, care este foarte intensă ca gust, adică cred că voi fi curios să vă testez. Deja am plongi. Că tot vorbeam mai devreme de influențe, acum suntem în cartierul musulman. Pentru că aici în Xi'an există o comunitate foarte mare de musulmani, o mare parte dintre ei sunt din minoritatea etnică numită Hui și aici putem să vedem parte din gastronomia locului, bineînțeles puțin ajustată ca să se potrivească și pe gusturile chinezești. La fel de bine e foarte turistică zona asta. Ni hao. Avem aici un prieten. Hello. Dacă te-ai uitat așa la început, n-ai zice că ești într-un cartier musulman, pentru că mi se pare că arată tipic chinezesc, dar sperăm că măcar mâncarea să fie ceva special. Noi, sincer, aveam emoții că nu vor fi standurile deschise, pentru că am înțeles că aici este mai aglomerat seara, însă uitați-vă ce nebunie e, nu știu dacă e zi liberă sau ce se întâmplă aici. Nu știu dacă atâția oameni sunt în mod normal. Ia uite un robot, ia uite un robot. La ora asta. Aoleu, nu cred așa ceva. Ia uite roboții pe stradă la ora asta. Aoleu, stai, stai. Stai că eu am văzut oameni atacați de roboți. Hello. Hello. Vai, nu. I'm from Romania. You, where are you from? Vai de mine, deci vorbește engleză cu Alex. And Doamna asta vorbește. where do you go? You go, Bye. bye-bye. E câinele doamnei ăsteia. E câinele doamnei ăsteia. Nu-mi vine să cred că tocmai ai vorbit cu un câine robot. Da, e incredibil. Eu vorbeam și m-am întrebat de unde sunt, unde mă duc. Eu credeam că e de la poliție, sincer. Wow! Deci am avut și emoții. Nu vine să cred că aici oamenii își plimbă roboții pe stradă, adică numai în China poți să vezi așa ceva. Wow! Doamne, mie mi-era frică, pentru că eu am mai văzut clipuri în care oamenii au fost atacați de acești roboți, dar probabil tot puși de stăpân cumva, știi? Ăsta era cu minte. M-a văzut că sunt turist, mie mi-era teamă că nu o să mă recunosc așa la față, că poate să zică că sunt vreun intrus. În orice caz, o experiență inedită. Vă spun sincer, îmi bate inima destul de tare, pentru că nu știam la ce să mă aștept. Eu am observat că de fapt vorbea doamna aia pe sub mască. Da? Da, pentru Alex era o experiență, vă dați seama, unică să vorbească cu acel câine robot. Nu știu încă din asta? Nu știu ce mai urmează, sincer. Doamne, câtă culoare, cât zgomot, cât haos e pe strada asta. E incredibil. Deci nici măcar nu știi în ce direcție să te uiți. Nouă ne e foame, ne uităm să cumpărăm ceva de mâncare, dar nu ne putem opri, adică vrem să vedem totul. Și o stradă foarte lungă, dar este un întreg cartier foarte turistic în care locuiesc aceste comunități de musulmani. Bineînțeles că sunt și chinezi. Știți cum suntem noi, vedem o coadă și ne punem la ea. Evident. Mama, Alex, dar ești cel mai înalt de aici de la coadă. Am înțeles că au hamburger de vită, dar dacă am văzut că e așa coadă, zic, e clar că aici trebuie să fim. Da, eu m-am uitat, am tras așa cu ochiul, nu arată chiar ca un hamburger, e un fel de pâinică
albă, micuță, așa, dar trebuie să fie ceva bun dacă stă toată lumea asta la coadă. Da, faza e că băiatul ăsta, eu l-am întrebat așa, din mimică, din gesturi, iar așa am început eu cu mu, bebe, dar omul mi-a răspuns într-o engleză aproape perfectă, m-a făcut de... Tu păreai ăla care nu știe. Eu eram ăla care nu știa. Da. Sunt două cozi? Sau? Nu, e aceeași. Pay here. One. 15. Pay here. Ok. Fluxul de lucru e destul de greu aici pentru că lucrează un singur om, dar am eu senzația că e gândită treaba, pentru că cu cât se mișcă mai greu, cu atât este mai mare entuziasmul, că e coada mai mare, da? Dacă ar servi rapid, că m-am gândit, bă, dacă ar fi fost doi oameni aici sau trei, unul taie, unul asamblează, da? Și o împărțire a muncii în mod egal, ar fi fost treaba mai eficientă. Dar cred că tocmai ăsta este succesul comerțului. Mișcă-te încet, fă coada mare și hai să vedem cum o fi și gustul până vine rândul nostru. Asta vreo 20 de minute aici de acolo. Mamă, ia uite câta halca a pus la mine, e bine. Sper că o pune pe toată în chiful asta care este, ce să zic, o palmă. Dar cred că gustul va fi intens, acum o toacă. Între timp văd că a mai apărut un cumătul la ajutor, dar nu pune mâna, doar organizează. Și m-a întrebat dacă vreau și în asta picantă, i-am spus că da. Vedem. Așa, pune acolo, pune cu ingredele, că abia aștept să văd ce rețetă. Uite și pune și cu ăsta picant acum. Perfect, vezi că a venit și colegul, la mine m-a ajutat. Și evident că trebuie deja să degust aici, că nu mai pot de poftă. Acest mini burger, că nu putem să zicem chiar burger, a fost 15 ioani. Și să vedem ce mă așteaptă aici. Arată bine. A meritat? A meritat așteptarea. Este un fel de pita, așa, o pâine albă, nici nu știu cum să descriu altfel. Carne de vită foarte mărunt tocată, iar sosul acela din interior nu e atât de picant precum așteptam, dar cred că trebuie să mă și mai mult. Că am luat de la exterior, am luat o gură mică deocamdată. Hai că acum o să iau o gură și mai mare, că trebuie neapărat să pun vioțeala asta de la interior. Între timp ești atracția orașului. Ok. Ca să știe dacă stă și el la coadă. Ok. Deci pe ei amuză orice facem noi. Dacă zicem ok, râd. Dacă zicem și râd. Deci orice am face, suntem de râs. Suntem de râsul Chinei. E bun, hai, dă-ți și eu. Du-te și ia acolo la coadă cu tine. Bine, oricum mă duc și mie altceva și mă par cu tine. Nu. Alex! Hai să vedem. Miroase destul de bine, sincer. Pe cuvânt că dacă mă mai pus să arăt la coadă, e problemă. Dar mie mi-a rămas fix cea mai mare iuțeală, pare. Păi da. Zi tu, e cum? Nu vreau să te influențez, părerea ta așa onestă. E plină de carne. Da. O chestie foarte simplă. O chestie foarte simplă, gustoasă și dacă mă întreb pe mine așa, eu ce aș fi vândut lângă treaba asta, un airan, ceva cu un iaurt așa băubil, pentru că ea e foarte densă, adică e greu să o înghiți, știi? Fiind atât de multă carne și pita aia e destul de uscată. Cred că mergea și cu murături, are foarte multă carne, adică dacă era un burger uriaș, tot aceeași cantitate de carne ai fi pus. Da. Sosul ăsta e foarte puțin picant și carnea e destul de suculentă, chiar dacă e chifla mai bine a pus și zeama. Da. Da, dar e interesant, sincer. Ar fi mers parcă, deci asta aș fi simțit, o murătură, măcar așa puțin printre carne, știi, să mai dea acrealul, o zeamă. Exact. Asta, deci dacă ne aud oamenii care dețin această întrepriză, dacă tot e atât de multă coadă aici și oamenii sunt interesați, recomandăm adăugarea de murături. Măcar opțional. Măcar da, puteai să-ți alegi într-adevăr. Da, foarte, foarte gustos. Deci dacă ajungeți în zonă, recomandăm acest fel de mâncare. Vă uitați unde coada A mai mare, că noi după asta ne-am uitat. În rest, vedeți că pe stradă găsești o grămadă de lucruri, înghețate și tot felul de chestii. O să mai mergem să gustăm și altele, pentru că sigur nu ne-am săturat doar cu atât, am mai văzut și niște frigărui. Poftă bună, iubire, acum e al tău, gata, am înțeles. Am găsit aici niște pâini turtite, nu știu cum se numesc, turte, da.
Arată interesant. Da, Sunt da. varianta lor de covrici, cum ar veni. Da, da, da. Cu semințe. Chiar așa arată, ca niște covrici. Și par a fi destul de rigide, așa, ca textură. Crocante, așa. Crocante, da. Nu știu cât costă una, dar hai să ne mai uităm. Arată bine, totuși mie îmi place orice e crocant. Aici ce se vinde? Cred că sunt niște fugi de porc. Nu cred. Da, da, cred că fugi sunt, ia. Hai că ne... Ce? Ia miroase. Ia. 这 Nu-mi dau seama. E? Ce? E? A? E dulce. Eu am crezut că sunt din asta de porc, cum îi zice, porc de țăr. Bun. Ce? Ok. Hai că doamna e nervoasă, mai dă. Ia să vedem. Aici cred că are și niște mac, poate. Da? Ok, și. Tot, auzi, Iasmin, dacă toți suntem pe drum mătăsii, nu zici că e mătasei, zici că e ca vierme de mătăsii. Cu tot cu vierme Da, înăuntru, da, nu? zici că e vierme la interior. Au aici capete de miel. Astea ce sunt, iubire? Copite sunt. Deci poți să mănânci copite. copite. Deci, pentru pofticioși, orice se găsește aici. Bine, asta e doar partea din față. E un întreg restaurant în spate. Cine știe ce delicatese mai au și pe acolo. Dar să știi că niște copite eu aș mânca. Da, uite, poți să-ți iei din astea și ți le iei la pachet. Aha. Dacă nu mai poți să mănânci copite acum pe loc, poți să ți le iei așa. Aducem și în România, dacă vreți. Uite, aici au și frigărui de miel, dar sunt puse așa pe o nuieluță, ca să zic așa. Deci se servesc într-un mediu foarte natural. Ce este? Vezi cum arată? Da, aici sunt dulciuri. Ia să gustăm. Nihao, șeșe. Ia. Hai, înainte să guști, la ce te aștepți? Nu știu, dar e ca nisipul ăla din care faci castel. Zici că e nisip de la kinetic. Da. Fix aici. E ceva dulce, dar destul de... Nu pot să identific. Parcă ar fi și halva, parcă, nu știu. Da, cam nisipoasă textura. Da, cam nisipoasă, e ok, bună. Foarte amabile, doamne, șeșe, thank you. Și uite, poți să mai guși și de aici, uite, și așa. Noi v-am mai spus și în alte episoade, dacă vii în China și ți-e foame, numai din degustări ai trecut ziua. Uitați-vă un pic ce e aici. Astea sunt niște palume prăjite cu susan, am senzația. Mă distrează că ei de multe ori se uită în camera mea când filmăm, se uită din curiozitate să vadă dacă suntem cumva live. Deci la ei să fii live, mai ales evident pe TikTok, este un mod normal de a trăi viața. De acolo, din strada principală, am mai descoperit o altă străduță secundară și la fel sunt o grămadă de lucruri interesante pe aici de gustat, mai ales am văzut că este foarte frecvent întâlnit acest suc de rodie. Sucul de rodie proaspăt făcut, e aproape la fiecare stand, așa, mă rog, dacă nu la fiecare, aproape la fiecare. Ni hao, asta e pentru urechi, dacă vă amintiți când am făcut episodul din China în care mi-am curățat urechile. Dacă n-ați văzut, trebuie să vă uitați. Când se aude acel zgomot, e locul unde poți să intri să-ți curețe urechile cu acele instrumente. O experiență oarecum interesantă, dar pe care n-aș repeta-o. Asta este prăjitură aceea cu trandafiri de mâncam și în zona Dali? Nu, astea sunt cu fasole. Cu fasole, gata, am înțeles, da, sunt diferite. Fasole verde și fasole roșie. Ok, un desert, desert. Și acelea sunt cu cartofi dulci. Cred. Ce? Cert este că toate tarabele arată bine, adică eu aș mânca de peste tot, vă spun foarte sincer. Uite și aici kaki expus, cred că asta e artificial. Și aici e varianta uscată. Deși, dacă nu te pricepi, ne-ai fi spus că sunt roșii. Da. Atât ca niște roșii. Ia, domnul ăsta ce mai ud aici? Mamă, ce e aia? Un fel de stomac, pare. Vai de capul meu. Adică e stomac un pup, de Da. un fel de tobă la noi, știi? Vai de mine. Nihao. Uite, poate ți-l dea și așa. Aha, stomacul întors. Deci de aici se poate spune și că ți s-a întors stomacul pe dos. Da, exact. Hai să vedem totuși, că sunt curios. What is? Stomach? Beef or beef? Și că e din stomac de vită făcută această mâncare. Interesant. Deci descoperim lucruri noi. Ce se întâmplă bine aici? Sunt fratele au găsit perle sau care e treaba? Da. Extraordinar. Deci uite, au acolo scoicile și pune ceva sare sau zahăr, nu văd exact ce pune acolo. Și
după aceea extrage perla pentru a-ți o da. Uite că acolo femeia, vezi, o asamblează. Cred că poți să cumperi și tu scoica direct din aia acasă cu Păi perle în ea. Da, cred că îți cumperi scoica, cred că e 50 de ioani o scoică, uite, doamna aia o caută pe aia mai bună. O răscoit un pic. Doamna, vă rugăm frumos, mai Deci și după răscoriți aia ce marfa. faci? Îți scoate perlele din ea? Da, scoate perla, uite că fata asta. Deci tipa asta aici o va deschide, va extrage perla, o Și după aia cred curăță. că îți face bijuterii din ea. Exact, și acolo lângă îți face bijuteria, da. Uite aici, doamna, vezi cu multă răbdare, îți pune frumos pe un șirag toată marfa pe care ai ales-o. Da, arată chiar bine. Deci poți să-ți faci modelul tău. Doamna aceasta n-a mai găsit stand și și-a făcut standul pe roți. Are frumos acolo toate oalele, tot ce trebuie, are și un client și te servește așa în mijlocul drumului fără niciun fel de problemă. Nu știm dacă are autorizație de funcționare, vă dați seama. Aici nu cred că se pune vorba de așa ceva. Astea cred că vând supă din aia de miel. Ce La vând? restaurantul ăsta. Ah, Cred că vând supă de miel, că văd boluri la oameni. în ok. farfurie. Ai vrea să încerci? Hai să vedem. Hai să... Unii oameni aici vorbesc și țipă mult mai tare decât putem noi să ducem, adică cred că am nevoie de vreo 2 zile de liniște după ce ieșim din zona Uite asta. ce e. Ia. Aha, deci aici sunt bolurile pe care poți să ți le faci. Puțină carne. Ah, puțină carne. După aia, E așa mai mult de gust, un pic așa, sunt vreo 2 bucățele. Ok, și deci e un restaurant unde mănânci supa de miel. Probabil că ei au zis că e foarte intens gustul. Poate Da, de aceea. și poate de aia. Bucățelele sunt mici. De acolo cred că e carnea, deci ei mai mult o pun așa pentru a da gust mâncării, probabil. Și copitele în continuare, ia uite aici. Am făcut greșeala să scanăm meniul înainte de a intra în restaurant și am descoperit. supă de miel cu pâine și sânge. Oh, ok. Sau mai ai vită în ulei, supă premium de lemn. Aoleu, nu cred că i-a plăcut doamna asta, scuipat în față. Da? Deci n-a fost ce a plăcut. Da, trebuie să ai stomacul tare, asta e cert. Dacă vii pe aici, să ai stomacul tare și să fii dispus să încerci lucruri noi. Asta este ideea principală, pentru că supă de miel cu pâine și sânge, deci până la treaba cu sânge mi-a sunat destul de bine. Da, După supă aceea- de miel cu pâine era exact ce trebuia. Dar după aceea ceva a dat cu virgulă. Și ce? Oamenii sunt foarte amabili, în continuare te invită să guși din produsele lor. Ceea ce mai este un pic deranjant aici, într-adevăr, sunt aceste scutere pe care le vedeți. Merg cu o viteză și dacă nu ești pe fază, cred că te și lovesc. La domnul Iubire- ăsta aici pare mai tradițional așa. Da, eu asta vreau să spun că l-am văzut pe domnul, uite, taie așa frumos carnea, foarte tacticos. Are briefcore aici. Cine a prins briefcore în viața lui și a gustat să ne scrie în comentarii? Ce? Briefcore, ia uite. N-ai auzit de briefcore. Ce? E un fel de briefcore, eu am exagerat. Așa arăta briefcore pe vremuri. Înainte de Fanta sau alte băuturi din astea răcoritoare, exista briefcore. Și acolo cred că are o grăsime sau ceva cu care gătește. Și uite, a preparat aici niște frigărui, arată interesant, să știu. E rândul Iasminei să aleagă, de aceea eu nu mai fac alegerile. Deci Mi-am luat după mine hamburgerul, cartofi prăjiți. cartofi prăjiți. Aia e, Nu glumeam. Uite ce bine arată, nu știu ce sunt astea. Da, nici eu nu Ceaiuri știu. sau... Da, Aici cred că că iar- am tipul de ceai sau de condimente. Da, m-a dat gata, nu știu. Nu, cred că ceai totuși, fii atentă, că asta e o variantă de prezentat. Și aici, cred că sunt fructe uscate. Dar știi? astea ori fi tot din cachi, vezi, sunt variante de jeleuri așa Da. mari. Ca un fel de rahat. Eu am impresia că dacă aș mânca asta îmi pică dinții. Deci pare că s-ar lipi între ei Da, și pare ar ceva cădea. lipicios. Dar aici e pe bază de ceaiuri și dulciuri, cam asta pot eu să înțeleg. Foarte, foarte vibrantă această stradă, unde, uite, fetele s-au costumat, s-au aranjat, sunt mai puțin zâmbitoare decât alte zone ale Chinei. Mi se pare că aici descoperim o China total atipică. În alte zone care sunt mai turistice, parcă simțeai un pic că se conectau mai mult cu tine. Pe aici nu prea. Menu. Meniu. Menu. Ok, Ah, ok. yeah, let's go. Let's go. Ne-a agățat domnul, let's go, știe engleză, ne-a câștigat, deci doamna tocmai ce a scos o porție de noodles. Carne peste tot, mie îmi place. Să vă pe Iasmin dacă se va acomoda.
Supele sunt destul de mari, așa, într-un bol generos, adică dacă ne luăm unul ăsta în 2 persoane, n-avem ce face cu el, nu cred că îl ducem până la capăt. English menu. Și au și meniul în limba engleză, asta este foarte bine. Ei, salată. Asta... Baie de păsări cu vită. Baie de păsări cu vită. Care că pare interesantă treaba asta. Biang Biang Noodles. Biang Biang Noodles simple. Ce ochi are fata asta, ce drăguță e. Uite că doamna tocmai ce servește o porție, cred că e cea pe care am văzut-o afară. Arată foarte bine, asta e bine. Timp în care Iasmin încearcă să poartă o conversație. Am observat aici că ei sunt foarte mari amatori de usturoi. Deci la orice restaurant găsești boluri în acestea întregi cu usturoi. Și la mese am văzut că și-au câte 4-5 căței de usturoi. Bine, și sincer, și în lift de dimineață cam mirosea, știți cum e după ce mănânci usturoi. Dar e de apreciat. Probabil că mănânc atât de mult usturoi, nu știu, și prin prisma culturii, dar v-am spus, peste tot am remarcat asta. Usturoi din abundență. Ia uitați, inclusiv aici există usturoi gata curățat, dar cred că este un pic murat. Ce servire spectaculoasă! Da, e o servire, cum se spune, ca la cantină, așa, într-o tavă în asta de inox, care am văzut multe la viața ei. Avem o ramură aici cu miel și o suliță micuță, sulițică, cu vită. Eu asta am zis că e ca un fel de nuielușă din asta de primești de Moș Nicolae, dacă nu ești cu minte, dar e și ascuțit, da? Dacă ești cu minte de Moș Nicolae, o primești cu miel pe ea. Exact, mi se pare că am fost cu minți. Îndrăznești? Nu. Mă duc să-ți aduc și niște usturoi, că am văzut că se practică. Nu. Merge. Hai că gust eu prima. Miroase bine pentru că are multe condimente deasupra. Am înțeles că aici se folosește foarte mult chimen. Chimen sau chimion, nu știu care e diferența. Trebuie să ai lucrare dentară bună, e tare, moale, rămâne așa, ușor, nu? Foarte sărată. Sărată. Asta e bine, mie cam place pastrama. Dacă e foarte sărată. Da, e mai mult ca o pastramă, așa. Și bine făcută. E bine făcută. Și la interior chiar suculentă. Nu știu dacă ai remarcat. Exteriorul este destul de dur, dar interiorul e foarte moale și foarte bun. Da. Nu are gust așa de intens de miel. Chiar nu. Poate a greșit, doamnă? Nu. Ar fi mers o mămăliguță. Hai să gustăm și pe asta? Pastram așa cu o mămăligă. Chiar bun. Și acolo ce ai? Vită. Vita. Vita mai așa, mai pentru cunoscători. Mai micuță porție. Dar să nu te tai în sulița asta. Dacă ești neatent. Chiar bun. Într-adevăr, mirodenile fac totul. Cred că poți să-mi dai și orice tip de carne. Putea fi orice, nu știu. Dacă îți dai mirodeni din asta, ești câștigător. Mie îmi plac ambele. Parcă mielul e mai fragil. Oricum, foarte bune. Prezentarea total inedită. Ce? A venit și supa de miel. Dar uitați-vă cât de autentic e restaurantul ăsta, ca să vă dați seama. Deci, acolo stă niște carne, e făcută. Aici băiatul ăsta taie niște carne, care probabil la final o să arate ca aia din dreapta. Vedem și oamenii de pe stradă. Deci am ales cumva întâmplător cel mai autentic loc de aici. Vedem tot ce intră în restaurant, pentru că bucătăria e afară. Exact, vedem tot ce intră și ce iese, adică cei care s-au săturat. Și dacă întorc camera așa... E foarte, foarte tare, mie îmi place la nebunie. S-a mâncat. Ești gata, iubito, să guși din supa de miel? Nu, sincer nu știu dacă să mă ating de ea, pentru că are un miros destul de intens, dar pe mine m-a atras că la intrare era o persoană care făcea tăiței ăștia și arată, deci porție foarte mare, Da, este. iar ăștia sunt proaspeți. Asta aș gusta în tăițele. Sunt proaspeți și au inclusiv niște muguri destul de mari de fasole. Nu sunt legume, deci are și multe legume, spre deosebire de alte supe din Asia care sunt destul de clare. Asta e plină de noodles, nu prea multă carne, dar multe legume. Și varză.
varză chinezească. Nu știu cum se iau nudelci ăștia așa mari. Va fi o provocare. Mai bine pune în față pentru că noi am mai pățit-o. Deci dacă În China mi-am distrus hainele. îți distrugi hainele, nudelul ăsta e destul de jucăuș, se spune așa. Și în clipa în care e din supă, el începe să se ducă stânga-dreapta, zici că e un furtun ăsta de pompieri care a luat o razna și te face vrăște. Pe tine, tocmai de aceea astăzi am venit îmbrăcat în negru știind ce urmează. Și pe mine nu mai avertizat. Nu, dar bluza asta știu că va fi eroină dacă va scăpa zilele de astăzi fără să fie pătată. Sunt foarte chewy ăștia, sunt exact ca pastelele făcute în casă și nu au gust intens de miel, adică tind să cred că a fost carnea pusă la final, Da? Și eu cred. tocmai ca să nu dea un gust mult prea intens supei și să poți să combini supa asta și cu miel și cu vită și cu ce vrei tu, mi se pare o... Dar e bine așa gândită treaba, știi? Pentru că se face toată supa, am văzut în partea dreaptă, băieții fac carnea în partea stângă și când vine să ți-o servească, ți-o asamblează la final. Că nouă ne-au mai spus unii localnici aici că dacă mănânci supă de miel, e atât de intens gustul de miel încât nu poți să-l Da. Probabil se refereau doar la partea de carne, pentru că zeama și supa e o supă foarte, foarte bună. Da? Ia să vedem, hai să vedem. Uite, am luat acum o bucată de carne. Păi asta e evit. Glumesc. E foarte, foarte fraged mielul. Gustul este genial, îți recomand. Hai de zi dacă exagerez cu ceva. Eu mă așteptam să fie miel din ăla de... Știi, gustul ăla ca Maroc. În Maroc avea o oaie bătrână mai de. Nu are gust puțin de miel, nu știu. Are, dar nu e așa. Nu prea vreau neapărat carne, dar îmi place să mănânc noodles și ăștia așa gumoși și supa. Și oricum am nimerit bine aici. Iar legat de costuri, pentru supa asta care e pentru 2 persoane, zic Leger, eu, leger. Și 2 sulițe, deci avem cumva felul 1 și puțin felul 2 așa, am plătit 48 de yuani. Un preț accesibil, chiar aici, într-o zonă turistică. Probabil că dacă mergeam undeva mai îndepărtat, ar fi fost și mai probabil că era mai ieftin. E bun. După aia ne uităm și de ceva desert și gata. Am văzut mai devreme beef core, n-am rezistat, l-am comandat. Deci ăsta este beef core-ul de China și costă doar cât? 1,80 lei. 1,80 lei. 1,80 lei să ții un suc într-un restaurant oameni buni și frumoși. Comentăm pe prețuri, comentăm la... Avem ce să discutăm aici? Unde-ți mai iei la 1,80 lei un suc? Ia zi. Are gust de... Fanta de portocale. Ai văzut? Cam asta era beef-ul. Chiar bun. Dar Fanta cum era pe vremuri, așa foarte aromat. Păi ăsta era, beef-core era înainte de tec. Deci tecul la dozator, ăla l-ai prins? Tecul la dozator? Tecul era next level, dar nu era așa. Ia gustă, nu mai vorbi atât, ia să vedem. Da, mă, frate, atât de acidulat de zmes să sughiți și are gust de portocală, exact ca beef-core, așa, portocală, spre zici că e vitamină din aia de dizolvi în apă. Mi-ai stricat gustul acum, eu mă bucuram. Da, e bun. Deci e bun. E foarte bun și nu are mult zahăr, se simte că exact ce trebuie. Beef-core. Gustul copilăriei. După masa atât de delicioasă, e și momentul lui desert. Am găsit aici un fel de orez cu, nu știu, cu prune, cu ceva, dar și prețul e foarte bun. E 5 yuani o porție. Și hai să vedem. E o mare oală aici în care domnul a fiert niște orez. Ori, Dar da, nu știu deasupra ce-o fi. Chiar nu știu. Vedem imediat. Mamă, dar porția e mare rău de tot. Deci aici mănânci... Ce? Doar 3 lei? 3 lei, mă, frate. Uite-te și câta porție de mâncare aici. Deci sunt prețurile din China imbatabile. Ce? Supa aceea, dar am avut-o... N-am putut să o ducem, amândoi. Deci nu... Da, jumătate a rămas. Chiar am mâncat. A mai rămas mai mult zeamă, așa. Da. Și aici, hai să vedem, Hai, ia uite, nu e mai atât de mare bătaie. porția încât dă pe afară. Mamă. Da, mireasea majun din ăla. Amajun, nu? Eu așa sper că este Eu nu cum... înțeleg cum se mănâncă cu bețe. Îți doresc succes. Hai să vedem orez cu lapte, nu știu dacă e cu lapte de fapt, dar presupunem că e orez cu lapte și cu majun de prune aici în China. Eu, sincer, așa, încât văd genul ăla de, așa, sau cum ai zis tu, majun de prune. Chiar nu e așa dulce, pentru că
Nu cred că dulceața asta are, decât e naturală, dar înăuntru mai are niște fructe uscate, vreau. ca niște merișoare, așa. Asta voiam, sau niște nucă mi-aș fi dorit. Nu, cu niște nucă ar fi cred mers că- la marele fix. Cred că fasole. Fasole, mai rup. Deci la asta nu mă așteptam. Cu fasole, Deci desert cu orez, fasole și prune. ceva deosebit. Uite Numai în bobul de China. fasole. Mamă, păi da. Da, în Asia fasole e dulce. Adică Culmea. nu că e dulce și la nu e sărată, ci fasolea ei o folosesc pentru deserturi. Nu m-aș fi gustă așteptat la și combinația asta, deci Mai bun. dacă era nucă prăjită un pic așa, aia era ce trebuie. Ce-ți imaginai tu și ce ai Da. primit? A sosit momentul meu să intru la aparat, să vedem aici cum e treaba. Vezi ce mai descoperi tu, că e cu surprize. Nu știm ce e aici la interior, trebuie să fii foarte atent că cu bețele astea, la cât de cleios este orezul, dacă nu ești atent, ai dat-o peste cap, îți zboară cu totul. Da, orezul foarte, foarte bun, deci e un orez fiert, ca în lapte, așa, foarte delicios. Iar marginul ăsta de cremos. deasupra, eu l-am văzut pe domnul că a pus mai mult. Ne-a văzut că filmăm, că sunt turiști, ne-a pus mai mult. Iar la ceilalți oameni nu pune așa mult margin. Dar marginul e foarte, foarte bun. E marginul ăla de prune de pe vremuri, așa. O fi E românesc, picios. cine știe. O fi românesc. Și simți textura fructului. Simți pruna. Dar ei folosesc foarte multe prune aici. Am văzut la noi în restaurant avea o băutură caldă pe bază Exact, de prune. exact. Am mai văzut alte sucuri. Înseamnă că avea și țuică. Dulceață. Da, nu știu, fiind în cartierul musulman, nu. Dar, bun, da, și într-adevăr, sunt boabe de fasole aici. Care nu deranjează, pentru că ele nu au vreun gust particular, ci doar dau o textură așa interesantă. Dar, repet, deci la acest desert, dacă ar fi fost nucă un pic prăjită și cu un pic de scoarțișoară pe deasupra, În loc de fasole sau și cu fasole? la fasole n-aș renunța. Era un special touch asta, era așa ceva. Deci dacă mergem la Masterchef sau la vreo emisiune culinară, facem acest desert. Ascultă-mă ce spun, că dăm gata toți șefii de acolo. Am multe idei pentru Masterchef sau Da. Șef la cuțite. Că tot vorbea Alex mai devreme de nuci, ia uite ce aveau aici. Dar dacă da. domnul ăla nu știa rețeta, ce Exact, să-i dar faci? vezi că putem să luăm niște nuci de aici la doamna la degustat și să băgăm un orez. Să avem pentru acasă. Nu poți, îți dai seama. Hai să gustăm una. Arată foarte bine. Ni hao. Bune? Sunt sărate. Sunt sărate. Ce ce? Ce? Nu, știa că nu vrei să cumperi. Deci erau sărate. Bye bye. Doamna foarte dezamăgită că n-am Da, cumpărat. Zici dezamăgit. că am Unii mâncat. comercianți se așteaptă ca la orice fel de interacțiune avem să cumpărăm, ceea ce nu e Nici nu posibil. terminasem de gustat, adică stai puțin că scopul degustării era să-mi dau seama dacă îmi place sau nu, de-aia deja insista să cumpăr. Adică, Da. mă Și rog. noi zâmbim frumos, zicem mulțumim și mergem mai departe. Da. Uite și domnii ăștia Da, ce aici- autentici sunt. Ce sunt astea? Da, e un fel de vită, dar vezi, are și cartilaj. Vai de mine, nu, hai. Vai, și acolo ce mai e? Ficat, uriaș? Da, ăla este ficat de vită, cred. Deci găsiți aici pentru toate gusturile, tot ce vă doriți. Noi credeam că doar în Vietnam se claxonează în neștire, dar și în China. Efectiv, e foarte greu să te înțelegi pe stradă, claxonează în continuu. Doamne, ce gură de aer proaspăt! Am luat-o pe aici, pe o străduță lăturalnică, încercăm să ajungem la moschee și așa liniște. Era o nebunie acolo, toată lumea claxona, încă se mai aud așa în spate claxoanele, dar nu mai puteam. Da, Deci și aici chiar e de- plăcut. Exact, e o discrepanță totală față de ceea ce era doar la o străduță distanță. Și uite ce interesante sunt aceste tuk-tukuri, sau cum să le spunem. Deci astea sunt mașinile lor, niște vehicule electrice care au și aceste protecții, cred că e uneori frig, mai și plouă. Dar cam asta e parcarea din fața blocului.
Da, dacă erau mașini, nu mai aveam loc să mai mergem noi. Și ai vreo 2 locuri în spate, nu în față. Păi ce trebuie mai mult? Sau mai e varianta asta, cu mai multe Da, locuri. ia uite, da, aici ai 6 locuri. Sau asta... Mai ruginită un pic, dar ce să zici? A văzut multe la viața ei. Ia. Am cumpărat bilete, este 25 de yuan de persoană unul. Și hai să... Check. Yes. Ok, check. Și nu păstrez? Ok, că aveam amintire. 我现在就是一天，反正从上班到 Ok. ce? Nu o să vă vină să credeți, dar aceasta este moscheea. Ați mai văzut așa ceva? Cu siguranță în viețile voastre ați mai văzut moschei și nu arătau așa. Dacă tu nu mi-ai fi spus, eu n-aș fi zis niciodată că asta este o moschee, spun sincer. Arată ca un templu chinezesc, are arhitectură tipic chinezească, e construită în anul 742 și e una dintre cele mai vechi moschei din China și chiar este un templu de rugăciune musulman, adică urmează anumite criterii, modul în care este orientată către Mecca, sălile de rugăciune și așa mai departe, însă a fost construită într-un mod atipic și anume în acest stil chinezesc. E interesant, dar totuși, sincer spun, destul de abandonate lucrurile, adică dacă vii un pic să te uiți la interior, da, nu sunt foarte bine conservate. Și atunci pentru ce plătim intrare? Nu are rost să discutăm, dar uite, de exemplu aici, vezi, cred că e ceva, nu știu, de vizitat sau ceva de genul ăsta, dar vezi, se vede că e destul de neîngrijit. Nu? Sau mi se pare mie? Da, ar putea fi restaurată. Sunt niște oameni care fac, nu știu, cred că lupte marțiale sau tai chi, dar nu prea se pare a fi tai chi. E ca un dans, așa mai mult. Da, e un dans, dar uite, pare că domnul ăștia din dreapta sunt chiar începători. Ia vezi, Yasmin, flotări cu mâinile apropiate, adică oamenii sunt forță maximă. Se țin foarte bine, deși par în vârstă, forță și cred că am numărat vreo 20 de bucăți. Ok. Ce? Să faci în buricele degetelor, cred că asta e următorul nivel. Mamă, dar domnul e numai mușchi. Da, numai Deci mușchi, asta- domnule. Ia, Oh. mamă. Ce vorbești, mă uite-te la forță. Păi da, așa, zice că așa e, da? Mușchi. Forță. Mușchi, ca lumea. Gigi, da? Cred că are omul vreo 70 așa, după cum arată. Forță. Arbion? Arba? أنت عربي No, من أي بلد؟ إنجليز لا عربي لا تتكلم عربي Arbia? Da, Arabic? Alhamdulillah. Salam aleikum. Uite aici cum se... și dau cu unul jos, ia uite, dau cu unul jos de copaci. se luptă cu copacul. Exact, mă frate, uite-te la ei. Așa arată pensionarii din China. Dacă îi mai lăsăm puțin aici, o să doboară coparii cu totul. Ce să mă... Iasmin, cred că dacă mă lași aici o săptămână, vin direct Rambo acasă. Doamne. Păi da, E și vezi amuzant. că e un fel de, așa, exercițiu și meditație. Vezi că e Și într-un te ritm. și masează copacul ăla, știi că Vezi te că dacă dau lovește. vreo 2 pumni așa, cred că plec acasă plângând. Din ce am înțeles, pagoda asta din centru ar fi servit pe post de minaret și de aici ar fi fost chemați oamenii la rugăciune. Acum nu vedem să aibă difuzoare sau ceva, dar putem să ne imaginăm. Suntem la lecția de imaginație. Existența unei moschei aici în Xi'an e o consecință clară a existenței rutei Mătăsii care a trecut prin acest loc. Așa cum spuneam, comunități mari de musulmani s-au stabilit aici în acea perioadă, deci evident că aveau nevoie și de un lăcaș de rugăciune. Ce ne întristează pe noi să vedem e că, spre deosebire de alte locuri din China, atât de vechi și grandioase, acesta nu este restaurat și pare lăsat oarecum în paragină, nu știu exact, adică cu siguranță mai sunt oameni care se îngrijesc din când în când de toaletă sau e destul de curat, dar totuși îți dă așa un feeling, Da, Trist. hai să zicem, nu este prea bine pus în valoare. da, e așa apăsător, nu știu cum să spun. Uite totuși ce interesant că a rezistat foarte bine această lucrare din lemn. Material destul de pretențios acest lemn, adică uitați-vă în timp cum ajunge să fie macinat de intemperii, dar totuși uitați-vă aici la interior
Ce structură foarte, foarte interesantă a fost realizată. Ce detalii frumoase, vezi, Da. lotușe. Și cred că acolo poate era ceva agățat, vezi, sus. Pare că e un cârlig. Da. Voiam să spun că din anul 742 a mai fost restaurat sub alte dinastii chinezești, adică și prin secolul 15 parcă. Deci nu tot ceea ce vedem aici e original din anul 742, dar totuși multe structuri au vechime. Da, pe se vede, cum e cazul aici. Și vezi că erau colorate, uite sus, vezi, erau ceva modele realizate pe acolo, pe la margine. De-abia acum arată a moschee, pentru că vedem această sală mare de rugăciune cu candelabrele astea impunătoare, plus aceste inscripții în limba arabă. Și ceasul. Știi că la fiecare moschee Da. vezi ceasul Da. cu diferite ore. Sunt Orele de rugăciune, da. orele de rugăciune, da. Prima moschee pe care o vizităm în China, după atâta timp. Așa este. Ia uite, Iasmin, cât de impunător e acest vas. Și pare a fi din ceramică. Foarte, foarte mare. Uite-te și tu, cred că are undeva la 4 metri. E unul în partea dreapta și unul în partea stângă. Deci cum se intră în moschee. Foarte, foarte frumos. Sincer, n-am mai văzut așa mare. Eu am sesizat că totuși sunt oameni care se roagă înăuntru. Da. Nu putem intra și părea închis pentru că sunt doi oameni aici care Și nici nu vrem să-i deranjăm. te lasă să intri doar dacă ești din religia lor. Ceea ce s-a mai întâmplat și pe alte moschei, adică nu prea ai voie ca turist decât în anumite ore de vizitare și așa Evident, mai departe. evident. Deci oamenii se roagă, nu vrem Da. să-i deranjăm, nici camera nu punem prea mult pe Da. ei, deci cam, e totuși o moschee funcțională. Da, eu totuși aveam emoții, nu știam exact cum o să fie, pentru că nu știam exact cât de mult se practică religiile aici în China. E destul de dezbătut subiectul ăsta și aveam impresia că ei nu sunt lăsați la rugăciune, nu știu, așa mai citisem. De-aia e bine să mergem să vedem cu ochii noștri, pentru că noi la fel de bine ne-am gândit inițial că și localnicii musulmani trebuie să plătească intrare, dar am observat că de fapt nu plătesc. M-au tot uitat mai să înțeleg care este mecanismul. Cred că era un puț sau mecanismul de la un puț. Cred că de aici roteai, sfoara, o găleată era agățată aici și probabil că cobora. Dar foarte ingenios. La noi n-am văzut așa, mai mult pe bază de roată și aici era și un fel de blocator. Na, alte tehnologii din alte țări. Îmi place că tot spectacolul de aici este dat de natură. Uitați-vă ce frumoase sunt aceste plante. Și s-au și păsările în zare care cântă, adică este o stare așa de liniște și pace pe care poți să o trăiești aici. Deși locul nu este foarte bine conservat, poți să te bucuri totuși de această atmosferă. Da, e un contrast interesant față de cum sunt străzile în rest în Xi'an foarte haotice și aici așa un colț de liniște. Dar acum decideți și voi, că v-am arătat așa cât de cât cum arată. Dacă vreți sau nu să plătiți intrarea, m-am spus, e 25 de yuani. Aici lângă moschee e ca un fel de Medina cu o grămadă de magazine unde poți să-ți găsești de toate, de la ghiozdane și lucruri de îmbrăcat până la, uite ce sunt pe aici, soldați de teracotă. Neapărat, apropo, mâine trebuie să fiți alături de noi, nu uitați să dați like, subscribe, hype, comentarii tot acum ca să vă poată recomanda algoritmul YouTube noul episod care va fi postat, pentru că vom merge mâine să vedem soldăței de teracotă. Soldății, Ăștia sunt soldății pe soldății, care într-adevăr. vedem. Deci aici puteți să luați tot felul de suveniruri pentru acasă. Hello. Foarte, foarte frumoase și interesante. Ții minte, Iasmin, pentru ce e dragonul ăsta? Că dacă l-ai vedea aici și n-ai ști istoria lui, pentru ce este? Îți mai amintești? Nu. Ei, nu. Este suport pentru... pixul? Nu pix, pentru, cum îi spune, pentru caligrafie, când ai pana de scris. Stilou? Da, ca un fel de stilou, îl pui pe coada lui, nu știu, ne-a arătat un domn de la Antichități. Da, da. Am vrut să-ți verific cunoștințele generale. Mai prins. Da. Senzația aceasta de Medină ți este dată și de faptul că străduțele sunt foarte înguste, cum putem vedea și pe aici, și întunecate. Față de celelalte străduțe de pe unde am venit, care erau foarte comerciale și așa strălucitoare, aici e o plimbare mai intimă și cred eu că este exact ceea ce am fi vrut să găsim în zona aceasta. Ia uite, inclusiv medalii aici, vezi, insigne, chestii vechi. Deci dacă alocați puțin timp să veniți aici, găsiți tot felul de obiecte foarte, foarte interesante. Ce? Aici am găsit și un magazin cu haine din acestea tradiționale, aceste pălării de pus pe cap,
baticele lor și haine ale comunității. Dar nu prea le-am văzut pe doamne să poarte haine așa. Au o ținută destul de simplă de zi. Alte minorități etnice știi că mai purtau costumele. Da. Aici vedem în principal accesoriile de pe cap. Thank you! Ce este interesant aici, uite cât de multe obiecte și un cățel, ni hao, și un cățel, da, somnorică. China Xi'an. Șeșe, thank you! Deci amabilă doamna mi-a spus welcome to China, to Xi'an. Iar aici vedem o grămadă de obiecte de antichitate. Nici nu știu acestea Statuete. Bine, nu știu dacă sunt antice sau antichizate, dar arată interesant. Eu nu prea mă pricep așa, dar hai să vedem cum se simte calitatea. Sunt Uite ce grele, cere, sunt da, foarte grele, grele. Da. De știință cred că sunt originale, pentru că, nu știu, foarte greu. Da, și uite cât are doamna și la interior. Oare își face stocul lunar să știe exact ce are? Numără piesele, piese mici, piese mari, piese Uite, medii? am găsit pipe Ah, da, uite ce interesantă, pipe. cu dragoni. Uite, asta arată ca un fel de coroană, așa, vezi, ceva de genul, nu-mi dau seama. Doamna are aici un fel de sirop de migdale cu fructe, arată foarte interesant, ne-a dat să gustăm. Ce? Pentru gât zice că e bun. Ia să vedem. E tratament. Ia, gustă tu Să prima. gust eu? Da, că Dar tu... pe tine te și durea puțin gâtul. Mă Ia și vezi. durea puțin gâtul, într-adevăr, Mamă, zilele uite astea. cât de... Da, pare ca o miere, așa, nu? Nu, de e mult mai lipicioasă. Da, foarte interesant. Că pui în apă și diluezi. Aha, deci doamna că pui în apă și diluezi și pui, cu sălț. Cred că apă caldă, așa. Are gust de sirop, doar Da? că e mult mai gros decât un sirop de Ia, tuse, dar de tuse? e identic cu un sirop de tuse. Ca și gust. Și cu asta ce e aici? Uite, cine nu mai de doamna? Stai așa, ok. Și dacă ai băut asta, Ce, gata, ce, să ia. trecut. Vezi că nu știu ce era, să nu fie tot Tinerețe așa fără mensurat. bătrânețe și viață fără de moarte. Asta se va întâmpla aici. Ia. E ca un fel de... e ca un eucalipt, așa, Da, așa e și mentol, siropul chestii. Deci îți dai așa... simți că respiri. Ia. Mamă, și tu chiar aveai nevoie. Chiar aveam nevoie, doamna m-a prins la fixul ea, da. Și ia să vedem siropul. Vezi că e fix ca un sirop. Vezi? Este ca un sirop de tuse sub formă de miere. Dar e foarte bun, serios să spun. Da, te unge mai bine, că siropul ăla se duce imediat, ăsta alunecă așa ușor. Da, foarte înșelător. Mă așteptam să fie ceva dulce. De super mentolat și mi s-au desfundat și inelele, parcă. Doamna, acum vrea să și cumperi un borcan. La când m-am minunat acum, hai să ne uităm cât o fi ce-o fi. Păi, Good. How much? Small. n-are Ăla small. zice 100, ia ce zice aici? Aoleu. Deci zice 100. 500 de grame, 58 de ioani, un litru, ok. 100 de ioani. Ok. Deci asta mare, de 1000, e 60 de lei. Am decis să cumpărăm, că doamna asta era atât de amabilă. Ok, și era așa drăguță, deci nu știa o babă de engleză, dar ne-am înțeles într-un final. Am luat dropsurile alea, că îți desfunde și nasul, îți dau și un gust așa plăcut în gură. Exact. Adică aceste dropsuri, pentru că mierea era la o cantitate destul de mare. Uite ce prezentare frumoasă are doamna, ce pungă, super de bine grea. arată. Și grea, da. Cantitate, avem ce... Nu? Suge, ca să nu-mi venea să zic. Dar mai ales pentru drumurile pe care mergem, ok, vai. De treabă, doamna. Mamă, dar chiar respiri altfel acum. Un produs inedit, n-am mai văzut până acum, cred că zici că e așa o rășină de brad, de Nu știu, ceva. am impresia că am avut și noi prin România așa ceva. Da. Parcă nu mi-e total necunoscut senzația și gustul, dar n-am mai încercat de mult așa ceva. Eu am prins, când eram mic, nu știu dacă ați prins și voi, erau niște dropsuri verzi, așa, în formă conică și cu, parcă la exterior, cu un pic de zahăr. Și erau într-o cutie verde, o cutie rotundă. Nu știu. Poate asta era, dar Nu și știu dacă astea le-ați sunt prins. dulci, și astea au puțin zahăr. Ei, erau așa gumoase, le mestecai și îți rămâneau lipite de dinți și exact gustul ăla. Deci dacă astăzi a fost cu briefcorul, vă amintești și de alea. Nu știu dacă le-ați prins. Dar Mamă, clar erau ce din bine China. respiri după asta. Nu? Da, chiar am făcut o investiție cu cap, să spunem Aia, așa. nu știu, ne-am și emoționat acolo cu doamna aia, că ne Da. tot dădea să gustăm, nu băga și pe aia nimeni în seamă. Avea o emoție pe Cred că care mai am găsim simțit-o. din astea și pe la farmacii Cu sau siguranță, așa, dar noi ne bucurăm acum, până la urmă, A Ne-am costat luat cât și o noi un supă, suvenir. Da.
Dacă n-am mâncat 2 supe, măcar ne-am luat-o din asta. Nu, știi cum e? E un echilibru în toate. Ni hao, ce, uite, doamna dă și un ceai. Domnul ăsta are portavocea care zice în continuu ceva așa peripit, dar i-a luat somnul, adică asta înseamnă un sistem nervos sănătos. Uitați-vă un pic. La Bubu e expus, dar domnul la somnul. Mă rog, eu nu bag joc sau ceva, dar mă gândeam, eu n-aș putea să dorm cu portavocea aia să zic același lucru în capul meu, dar m-ați văzut, era chiar relaxat. Obosise și el după atâta vânzare. Suntem pe drum acum să ajungem la un spectacol. Acum am intrat la metrou, pentru că vrem să ajungem repejor și o să vă arătăm și experiența, cum este să cumpărăm de aici biletele și mai ales cât de civilizat este. Uite, deja văd niște scanere pe acolo. Vrem să vă arătăm și cât costă. Aici sunt niște aparate de unde poți să selectezi ruta. Costul este de 2 yuan? 2 yuan pe persoană, adică 4 yuan în total. Wow! Super, super ieftin. Nu vă luați dezinfectant la voi, că n-au mai văzut așa ceva și se spreiază toate cu el pe aici, nu știu ce e, mă rog. Vreau să ți-l confiște în prima etapă și după aceea s-au prins cei cu el. Asta e, da. E aici, atingi frumos cardul și a intrat. Toate stațiile, din câte am observat, au asemenea panou de protecție, în dreptul căruia se deschid aceste uși când vrei să faci accesul. Și până acum ni se pare foarte curat pe aici, pe la metrou. Din câte am văzut pe peron, în capete sunt și toalete. Din câte am văzut, este metrou care are conductor, nu e din acela care se conduce singur. Și hai să vedem cum arată și la interior. Nu o să pot filma foarte mult să nu deranjăm, dar arată, e ca nou. Ia uite și pe aici. Totul, așa, toate detaliile astea nu e scris pe nicăieri. Eu mor când văd la noi metrou să fie scris pe aici. Păi doar toate... pe alea vechi. Și alea vechi și alea noi peste tot. Mai scrie unul pe aici câte o chestie cu carioca, știi? Adică asta mă enervează foarte tare. De aici când ajungi în stație metroul, îți arată că se deschide pe partea asta ușa, totul e digital. Și aici îți spune unde suntem amplasați. Aproape de baie. Da, exact, aproape de baie, de scări, scări rulante, să știi să te orientezi rapid. Da, dacă ai nevoie rapid la toaletă, știi încotro să te îndrepți. Ieși în stânga, ieși în dreapta, ai o direcție clară. Voiam să facem o mențiune legată de costul călătoriei cu metroul aici. Depinde de distanță, deci noi plătim 2 yuani, adică mai puțin de 1,50 leu, 1,30 leu, cam așa, depinde, de curs, pentru 3 stații, dar prețul e între 2 și 10 yuani. Cea mai lungă călătorie, cred că e cea de la aeroport, care e 10 yuani, adică 6-7 lei, nu mai știu exact cursul. Mi se pare foarte logic că te tarifează în funcție de distanța pe care o parcurgi. Ai de mers 2 stații, plătești puțin. Da. Ai de mers dintr-un capăt într-altul al orașului, plătești mai mult. La noi mi se pare mereu o prostie că să mergi o stație, plătești la fel de mult ca și cum ai merge Da, tot mai ales că acum s-a tot scumpit în România călătoria cu metrou și chiar e absurd să plătești pentru o singură stație 5-7 lei, nu știu cât e. Nu știu. Bine, asta te face să mergi pe jos, dar dacă e totuși o stație mai lungă sau, nu știu, mă rog. Ați înțeles. Debatable. AirMap-ul vă ajută mereu să vă orientați. Uitați-vă câte ieșiri sunt aici. Pentru că dacă ai de ajuns într-o zonă anume, dacă vei urmări pe AirMap ieșirea potrivită, te va duce exact unde vrei să ajungi. Adică nu ieșiți oriunde vă apare în cale. Da, deci poți să ieși cu 3 km mai departe decât locul în care vrei. Adică am văzut ieșiri, nu știu, până la litera K, ceva de genul ăsta. Exact, da. Deci asta e important să vă orientați cu ieșirea. E oarecum aglomerat, dar nu chiar atât de aglomerat precum așteptam. Gândiți-vă că o populație a acestui oraș este de 13 milioane de locuitori. Adică totuși, da, e destul de numeroasă. Deși ora la care oamenii la serviciu e respirabil. Chiar surprinzător de liber, aș putea spune. Cum e bine, suntem pe linia corectă, că eu, sincer, m-am rătăcit de mult. Fără să vă exagerez, nu cred că am așteptat nici 3 minute și deja a venit următorul metrou. În condițiile în care noi, când am ajuns pe peron, tocmai ce pleca un metrou. Și iată, nici înăuntru nu e nebunie. Adică, ok, e respirabil. Ia că sunt foarte curios să văd dacă anticipați cam cât de dezvoltată este infrastructura de aici din Xi'an. Cam câte linii de metrou credeți voi? Hello. Cam câte linii hello. de metrou credeți că sunt dezvoltate aici? 5, 10, 13. Scrieți-mi răspunsul vostru în comentarii
pentru că și ne-am rămas foarte surprinși. Se întâmplă tot felul de chestii pe aici, la metrou. Ați văzut, domnișoara de mai devreme a vrut să intre și ea în cadru, deci e super distractiv totul. Hello! Hello! Vrea să ne spună ceva, dar nu cred că își găsește cuvinte. YouTube! No English. Ok, șeșe. Ok. Ce? Vrea TikTok. YouTube. Nu TikTok. Că TikTok-ul lor nu funcționează la fel ca la noi. E un TikTok altfel. Adică și dacă vrem să ne căutăm unii pe alții, nu ne găsim. După cum prea bine știți, ne place foarte mult să mergem la spectacole aici în China. Acum ne grăbim să ajungem la unul în care o să vedem mai multe despre dinastia Tang. În timpul acesteia, China a cunoscut perioada ei de glorie, de aur, și la fel de bine am înțeles că costumele din această perioadă sunt de-a dreptul spectaculoase. Suntem foarte curioși să vedem ce vom descoperi acolo și sperăm că ajungem și la timp, că de-aia gâfâim pe stradă să ajungem. Acesta este teatrul. Arată interesant așa la exterior. Hai să vedem cum se va prezenta și la interior. The Tang Dynasty. Deci suntem acolo unde trebuie. Ia să vedem aici. Ni hao, ni hao. Pașapoartele? Da. Deci musai să aveți pașapoartele, că deja ne-au fost cerute. Ține-te un pic. Dar foarte elegant totul aici. Ni hao. Yes. Adică toate doamnele astea, vezi, sunt la costum, da? Și sala arată grandios. Uite, ne și conduce la locurile noastre. Mamă, cum arată totul! Wow! Ok. Pare că suntem în capătul sălii. O să mănânce? Nu știu dacă o să mâncăm sau ce o să facem. Nu avem neapărat cele mai bune locuri. Probabil că cele din fața ceva mai scumpe, dar nu, e ok. Experiența este totală. În primul rând că locul e foarte înghesuit, adică nu prea ai cum să intri. E ca la genul de nunți, e fiecare scaun unul între altul și dacă vrei să te miști trebuie să faci un fel de puzzle, așa? E interesant pe aici, că văd că se servesc tot fel de chestii. Banchet, așa, cu mâncare, cu băutură. Da, exact, e ca un fel de banchetă. Uite, acolo cântă o orchestră. Uite, poți să comanzi, e meniu. Aha, da. Și vas regal. Ok, deci poți să comanzi diverse chestii, ok. Și au prețuri chiar bune, sincer. Uite, Da. poți să iei bere draft, chiar e interesant, dar nu știu cât durează, știi, poate până vine îți comanzi ceva și la final rămâi așa. Păi cred că distracția cam asta este, adică este o grămadă de turiști în spatele nostru și probabil că asta e, să bea o bere, să... Na. Eu mi-am mâncat o română, apă și Sprite, avem la noi. Să fim pregătiți pentru orice. Da, interesant oricum. Hai că am vorbit cu doamna asta aici și am spus și noi că vrem să vedem un pic mai bine, pentru că acolo era greu să vă filmăm experiența și o să ne ducă doamna un pic mai în față, să vedem și noi, vorba aia, mai ca lumea. Și Doamne ajută că a fost de treabă. Ne ține acolo sus. Ne duce direct la VIP, fiți atenți să ne duce aici. Wow, ne-a dus direct în față. Ok, șeșe. Wow, vin dincolo. Partea foarte interesantă este că spectacolul e foarte imersiv, adică actorii trec pe lângă noi în permanență. Uitați-vă cât de mulți vor intra acum pe scenă. Și acolo este o orchestră care cântă live toată coloana sonoră, adică o interpretează în momentul ăsta și te simți parte din spectacol.
servicii de 5 stele, te servește doamna asta de sub masă, stoarnă benea. Ea a făcut guler un pic cam mare și cred că în loc de 2 degete a făcut vreo 4. Dar uitați-vă un pic, adică oamenii vin aici frumos în timpul spectacolului, te servesc. Între timp e absolut magnific ce se întâmplă pe scenă, Doamne, ce decoruri, ce dansuri, ce costume. Oamenii sunt super serviabili, adică asta mi se pare cel mai frumos, că îți creează tot ambientul să te simți foarte bine. Noroc, iubito, încă o experiență de neuitat în China.
Mamă, deci spectacolul a fost grandios, adică vă spun sincer, n-am cuvinte, ba chiar au fost momente în care am fost în pragul lacrimilor, muzica, dansul, costumele au fost, wow, cum ți s-a părut bine? Zici că la interviu. Da, deci mie mi s-a părut impresionant, deși cred că e cel puțin al treilea spectacol la care participăm în China, dar ăsta mi s-a părut cel mai complet. Da, așa e. Și chiar mi-a plăcut că a fost foarte imersiv, că am avut partea de scenă din interior, s-au mișcat oamenii pe lângă noi, muzica, proiecțiile, costumele, totul a fost incredibil. Plus că, din ce am aflat, asta mi se pare cea mai interesantă dinastie din China. Deci, în primul rând că a fost, cum spuneam mai devreme, înfloritoare pe mai multe planuri, atât artistic cât și comercial. A văzut cea mai bună perioadă pe ruta mătăsii atunci în ceea ce privește comerțul, dar ce m-a impresionat foarte tare e că a avut singurul împărat femeie care a domnit. Deci a avut o foarte mare deschidere atât către religii, către artă, femeile au avut mai multe drepturi în perioada asta, știința a prosperat, adică... Da, chiar a fost perioada de aur a Chinei, așa cum spunea și înainte de spectacol. Și într-adevăr, costumele mie mi s-au părut foarte, foarte frumoase, pentru că vorba aceea eram pe ruta mătăsii, adică eu mă stăteam și mă gândeam în timpul spectacolului cum o resursă, precum mătasea, fiind atât de bine exploatată, a dus la creșterea unui imperiu și asta mi se pare foarte interesant că în funcție de contextul istoric în care ne aflăm, aceste tipuri de resurse duc la progresul economiei. E greu să-mi găsesc cuvintele pentru că v-am spus, totul a fost impresionant. Cert este că dacă vreți să accesați și voi această experiență, vă recomandăm să o faceți de pe Get Your Guide, noi de acolo am luat-o. Chiar o să vă lăsăm în descrierea acestui videoclip linkul nostru cu discount de 5%. Puteți să faceți asta doar de pe aplicația mobilă, de pe telefonul mobil. Clar trebuie să o faceți, iar prețul biletului a fost de 30 de euro pe persoană, ceea ce noi zicem că a meritat. A meritat foarte, foarte. Dar nu am avut incluse băuturile. Băuturile le-am achiziționat aici, dar au fost foarte accesibile. În continuare foarte mare nebunie în jurul nostru, voi cum prea bine vedeți, vin autocare, pleacă, se claxonează, e nebunie, dar a fost frumos, una peste alta a fost frumos.